Vino și spune: Doamne, vreau să mă pocăiesc. Vreau să încep o viață nouă. Nu rămâne doar la a asculta o predică. Zachei, dă-te jos! Smerește-te în seara asta. Indiferent ce vor spune alții, tu vino și spune: Doamne, vreau să vii în viața mea, în casa mea, în inima mea. Am nevoie de cer. Nu vreau să stau până la 88 de ani, să sune fata mea pe un păstor, să văd dacă mai pot să mă pocăiesc. Vreau să vin acum, Doamne, la 14 ani, la 20 de ani, la 40 de ani. Dacă mai sunt persoane care vor să se pocăiască. În Arad, la 14 ani, am venit și eu în față. În urmă cu 25 de ani, am străbătut sala de 1000 a unei biserici și am îngenunchiat. Și vreau să vă spun că o meritat. Iisus e mângâierea ta. Oamenii nu te pot ajuta. Cel care te poate ajuta e prezent aici. Se numește Iisus Hristos.